Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună și așa cum am promis, v-am pregătit o surpriză, zic eu, plăcută și interesantă în același timp. Azi voi face nu o lectură, ci un set de 3 lecturi care fac parte din aceeași categorie, doar vorbim de 3 situații. Ce înseamnă asta? Azi voi face o lectură vis-a-vis de viața sentimentală. Dragilor, prima, pentru cei care sunteți deja o pereche, da? O lectură evolutivă pentru cei care formează deja un cuplu. A doua va fi o lectură pentru acele legături extraoficiale, da? Sau de 3. Și a treia lectură va fi o lectură pentru dragii mei burlăcei și burlăcițe care sunt în căutarea iubirii. Eu sper că e prima oară când fac acest lucru, e o premieră și vreau să aduc multe lucruri interesante pentru voi, dragilor. Studiez și învăț. Am în plan să facem și live-uri, să vedem cât de tare îmi permite timpul. Dar până atunci, haideți să vedem ce vine pentru voi, dragilor, pe partea asta sentimentală, independent de ce categorie unde vă aflați. Așa că dacă aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi, desigur, cu precizarea de a nu uita totuși că este o lectură generală, colectivă, da? Așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia RAC. Cum de asemenea aștept feedback-ul vostru în comentarii, dragilor, să-mi spuneți dacă v-a plăcut acest gen de lecturi și dacă vreți să mai fac măcar o dată pe lună. Haideți să vedem, începem cu prima grupă, cei care sunteți într-o pereche, da? Și să vedem ce vine pentru dragii mei din RAC în viața sentimentală de cuplu. Ce vine pentru dragii mei din RAC în viața lor sentimentală de cuplu? Să vedem. Bun. Dragilor, ia să vedem cum sunteți voi. Voi sunteți într-un final de capitol. Sunteți ori în momentul în care ceva se termină în viața voastră, din motive naturale, nu știu, traversați-o voi, vă pregătiți de ceva nou sau pur și simplu să fiți într-o călătorie. În acest moment o călătorie poate pe diferite motive, că e de afaceri, că e de iubire, că e de ceva. Posibil să fie și acest lucru. Cum de asemenea, mai poate spune că sunteți foarte dinamici în această perioadă, vreți să finalizați anumite lucruri, cumva se vede că niște eforturi pe care le-ați consumat au început cumva să dea rezultate, așa că sunteți într-o perioadă în care strângeți, da? Recoltați ceva în urma efortului depus. Cum este perechea voastră? Perechea voastră este rănită. Perechea voastră traversează o perioadă de suferință. O perioadă de suferință, probabil, nu știu, că trece printr-o durere emoțională, că trece printr-o perioadă de singurătate, că are o supărare, refuză poate un anumit lucru sau poate că este rănit sau rănită de anumite cuvinte care s-au spus. Iar lucrul ăsta se pare că doare foarte tare.
sau poate că este într-o perioadă în care suportă anumite consecințe la niște alegeri mai puțin inspirate. Cum este comunicarea voastră sau ce proiecte puteți avea în comun? Comunicarea voastră este una la distanță și nu știu dacă ca și proiect gândiți să petreceți totuși sau cel puțin să mergeți împreună într-un loc. Într-un loc pentru a mai încerca, pentru a încerca o reînsuflețire, ca să zic așa, a relației. Încercați ambii să lăsați în urmă ce a fost dur, ce a fost mai rău și să depășiți această tranziție destul de dură. Cred eu atât pentru unul cât și pentru celălalt. Ce sentimente vă unesc? Dragilor, sunteți, nu știu dacă voi aveți vreun ascendent, lună, Venus, în vreo zodie de aer. Ideea este că sentimentele voastre sunt unele care, cumva, unul încearcă să-l domine mai mult pe celălalt. Și atunci apare aceste dialoguri directe în care nu se mai ține cont ce este pe guriță și se, cum să spun eu, pot răni, cuvintele pot răni, dar de moment sentimentele nu sunt arătate foarte ușor, nici de unul, nici de către celălalt. E ușoară ambiții, ca să zic așa, din partea amândorura. Acum, ce atracție este între voi? Cum merge treaba cu dormitorul? Un 10 de monede. Un 10 de monede care îmi spune că este interesant că adică există acest lucru. Există, dar chiar dacă în acest moment lucrurile nu sunt tocmai ok, trebuie să vă spun că se vor remedia. Se vor remedia și posibil ca familia unuia dintre voi să ajute la acest lucru. O să ziceți, haideți, doamne, acum, păi ce vine cu mine în dormitor? Nu, să aibă o anumită implicare, nu știu, orică vine cu ceva material, vă înlesnește. Uite, plătesc eu, hai duceți-vă la o stațiune sau hai petreceți un pic de timp decât voi doi. La asta mă refer, ca această parte intimă să înceapă să se miște, pentru că aici mie mi-apare și un interes material. Da, mi-apare și ceva legat de un interes. Da? Un interes în sensul că trebuie să cheltuiți niște bănuți într-un fel sau altul, ca acest lucru să evolueze, să fie bine. De asemenea, ce se poate îmbunătăți? Uite că am uitat o carte. Ce se poate îmbunătăți, dragilor? Se poate îmbunătăți în primul și în primul rând acest blocaj. Să încercați cumva, e și un sfat, da? Nu neapărat decât o concluzie, da? E și un sfat de a ieși din acest blocaj, pentru că această reevaluare a relației sau această teamă care vă blochează poate atât și pe tine cât și pe persoana ta, e posibil să aducă lucruri nu tocmai dorite în relație. Așa că se cere o reevaluare a relației, iar dacă se consideră într-un final că totuși este o relație nesănătoasă, bine ar fi
totuși să încercați cumva să nu ieșiți și să căutați așa dintr-o dată brusc în altă parte. Pentru că e clar că acolo există ceva rănit, acolo există ceva care trebuie vindecat în primul și în primul rând. Și în al doilea rând aș mai spune că nu sunteți, adică există soluții, nu e ca și cum mai spune, domne, nu mai am cum să ies de aici. Cred că este un pic de exagerare din partea ori a unuia sau altuia vis-a-vis de situație. Lucrurile astea se pot rezolva, nu sunteți blocați definitiv, există șanse, există ieșiri, există, cum să zic eu, posibilități ca acest blocaj să-l puteți depăși. Dar pentru asta va trebui să aveți o comunicare și să discutați lucrurile la modul real și onest. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor, care sunteți într-o pereche. Un mesaj pentru dragii mei din RAC care se află într-o pereche. Libertate. Yes. Da, se pare că într-adevăr este nevoie de un pic de spațiu. Un pic de spațiu poate pentru voi. Nu știu dacă aveți copii, nu știu dacă care este situația, voi știți fiecare situația pe care o aveți, dar putem vorbi de două situații. Să vă dați un pic de timp să vă gândiți. Știți cum e, că la un moment dat zici, e într-adevăr cu două tăișuri și asta cu timpul. Poți să-ți dai timp să vezi, mi se face dor, și asta înseamnă că există emoție, există sentimente încă, sau poți să-ți dai timp și să rămâi dus cu timp cu tot. Dar mai putem vorbi și de situația în care problemele familiare, copiii, să nu vă lase să, mai ales aici, iar uite acum, intuitiv mi-a venit această informație, e posibil ca viața voastră intimă, de aia de dormitor, să nu poate să fie neapărat foarte bună. De ce? Pentru că poate locuiți împreună cu familia mare sau în casă cu familia mare. Și asta e un inconvenient și asta poate fi un inconvenient, cum de asemenea să aveți nevoie de un pic de libertate ca relația voastră totuși să prindă un pic de energie pozitivă. Bun, dragilor, mergem mai departe și trecem la acele relații care nu sunt în 2, ci în 3. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din RAC, angrenați în legături extra conjugale sau legături de trio. Ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din RAC? Cei care sunteți angrenați într-o legătură de 3. Da? Interesant. Haideți să vedem. Bun. Dragilor, situația actuală pentru voi este una care există iubire, există conexiune, se spun lucruri frumoase, se simt, cel puțin aparent, lucruri frumoase, există conexiune. Ce simți tu vis-a-vis de persoana ta de interes? Tu simți optimism. Simți că în sfârșit vine cumva soare și pe strada ta. Simți că ceea ce tu îți dorești din punctul ăsta de vedere sentimental cumva poate deveni realitate.
Cum de asemenea mai putea spune că e adevărat, la mai puțin, dar asta nu îl anulează. Unii dintre voi simțiți nevoia poate și de un pic de libertate. Da, simțiți nevoia așa să zburați liber, ca să zic așa. Dar liber în ce sens? Fără opreliști, fără să vă fie teamă de ceva, de cineva, și să vă bucurați cumva din plin de ceea ce voi simțiți în acest moment. Ce simte persoana voastră de interes vis-a-vis de voi? Este foarte atentă cu voi și această persoană e atentă la orice detaliu. Posibil să fie cineva care în acest moment să fie mai mult preocupat pe partea asta a carierei, iar își dorește o schimbare benefică, sau poate își dorește să fiți un pic mai responsabili, posibil și acest lucru, să fiți un pic mai responsabili sau să fiți mai atenți un pic la anumite detalii din relația voastră. Ce vă poate uni sau ce vă poate despărți, dragilor? Trebuie să vă spun că ce vă poate pune piedică este un eveniment tulburător care vă va lua pe nepusă masă și care va schimba, cum să spun eu, nu prea aveți ce să faceți. Mare grijă că în următoarea perioadă e posibil ca relația asta voastră să fie descoperită și va schimba total situația, va schimba total miezul problemei. Acest turn totuși arată că aici putem vorbi de două lucruri. Ori relația voastră totuși nu are o bază solidă, da? Nu are ceva care să ducă cumva către viitor, ori pur și simplu e posibil nu să se afle, să se știe, să se întâmple ceva care efectiv sucește la 180 de grade. Și poate să aducă chiar o despărțire, poate să aducă chiar o piedică majoră în continuarea acestei relații. Care ar fi sfatul sau care ar fi concluzia? Un 5 de cupe. Și aici aș putea să vin cu două variante. Schimbarea care va avea loc după acest conflict, după această situație dramatică, e posibil să ducă la, cum să spun eu, fiecare cu treaba lui, fiecare să-și urmeze interesul și e posibil să vină în următoarea perioadă cu tot felul de discuții, cu tot felul de certuri, neînțelegeri, care nu vor face altceva decât să ducă la această separare. Știu că nu e, unii dintre voi poate nu e ceea ce vreți voi să auziți, eu vă spun ceea ce îmi spun cărțile. Iar concluzia este că, din păcate, poate vei rămâne cu prea puțin din această relație ca să mai conteze. Asta nu înseamnă că se termină lumea. Asta nu înseamnă că se termină lumea. Șanse sunt. Haideți să vedem ce gândește, dar nu rostește. Ce vrea să spună, dar nu spune. Care este mesajul gândit, dar nerostit?
Știu că poate tu nu simți pentru mine ceea ce simt eu pentru tine. Un mesaj. Aici se lasă loc de interpretări. Voi știți poate mult mai bine, fiind implicați în situație profund, de unde acest gând. Da? Probabil că unul iubește mai mult decât celălalt. Bun, dragilor, noi mergem mai departe și trecem la burlăcei și burlăcițele mele dragi din zodia Rac. Ia să vedem. Ce vine pentru dragii mei din Rac, burlăcei și burlăcițe în viața lor sentimentală? Ce le rezervă viitorul apropiat? Ia să vedem. Ce vine pentru dragii mei burlăcei și burlăcițe din Rac în viața sentimentală? Ia să vedem. Care este situația actuală la voi? Ei, la voi sunteți of, sunteți ocupat cu cariera, dragilor, cu făcutul banilor. Foarte multe monede care mie îmi spun că sunteți într-adevăr preocupați de lucrurile astea terenale, de ceva important pentru voi, de un lucru important pentru voi și sunteți axați foarte mult pe el. Se repetă cifra 7, care îmi vorbește de acea energie feminină. Sunteți foarte intuitivi în această perioadă și aveți așa o mare abilitate să percepeți ce nu prea se vede, da? Faceți tot felul de activități, unii dintre voi poate chiar meditație, de ce nu, dar sunteți foarte analitici. Asta îmi spune cel puțin cifra 7 și un puternic simț de observație. Acum, revenind la starea voastră, la cum sunteți voi acum sau care este situația în acest moment, sunteți foarte răbdători, sunteți atenți în primul rând la ce vă doriți voi cu adevărat. Cumva gândurile voastre sunt proiectate pe ceea ce voi vă doriți să primiți, cel puțin pe planul ăsta sentimental. Și cumva aș zice, ați îmblânzit bestia din voi și poate că v-ați liniștit, sunteți mult mai comunicativi așa. Ce gândiți, ce vă doriți? Voi vă doriți un început plin de iubire, un început cu sentimente sincere, cu sentimente de dragoste, de emoție, de iubire. Este ceea ce voi vă doriți în acest moment. Cum poate ar trebui să vezi lucrurile, da? Dragii mei, poate că ar trebui să încercați cu acești 7 de cupe să vedeți cumva, să ieșiți, cum să spun, din faza aia de eu visez, am iluzii, vreau. Poate că ar trebui să faceți un pic de diferență între fantezie și realitate. Este bine să visăm, da, dar este bine să și trecem la acțiune.
și să profitați de faptul că aveți un spirit de observație foarte bun. Că dacă rămâi decât în faza de spirit de observație, am văzut pe cutărică, Doamne, ce-mi place și rămân, dar mi-aș dori mai mult, dar dacă nu depui, nu faci acțiunea în sine, dorința aia rămâne la fază de iluzie, de vis. Da? Și asta, cam așa ar trebui văzute lucrurile, da? Că un vis rămâne la fază de vis dacă nu se trece și la acțiune. Cu ce experiențe veniți voi, dragilor, din trecutul vostru? Și avem un rege de monede. Experiențele voastre din trecut se pare că ați avut parte de o persoană autoritară, o persoană care probabil își dorea ca toate lucrurile să fie făcute numai în maniera sa. Poate că cineva care a avut ambiții mari și s-a axat foarte mult pe a face bani și mai puțin pe partea asta sentimentală. Acum, eu aș mai spune că poate și faptul că regele de monede e recunoscut pentru... e cel mai lent rege, dar se mișcă foarte încet. Dar are o anumită siguranță. Eu vă zice că a fost poate o lipsă de onestitate, o lipsă de cinste. Am revenit, deci vorbeam de ce experiențe ați avut în trecutul vostru. Probabil că experiența a fost că s-a crezut într-o relație anterioară că banii rezolvă tot, poate că au lipsit sentimentele, poate că a lipsit manifestarea lor, sau poate că într-un fel sau altul cineva nu a văzut ce pierde, cineva nu a știut să se adapteze la felul vostru de a fi, sau poate chiar voi. Vouă v-a fost greu, mai ales dacă aveți și vreun ascendent într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Poate v-a fost greu să vă adaptați, poate la o energie care era foarte brichicioasă, era foarte, cum să spun eu, foarte atentă la orice, sau poate cineva care dădea prea multă importanță părții materiale și mai puțin părții sentimentale. Mergem mai departe și haideți să vedem ce vine, ce aduce viitorul apropiat. Un 7 de monede. Un 7 de monede, dragilor. Acest 7 de monede mie îmi vorbește de obiectivul pe care voi îl aveți. El va veni, trebuie să mai aveți răbdare. Da? Încă mai e nevoie de un pic de timp. Ceva pași s-au făcut. Ceva pași s-au făcut și eu aș spune că cuiva e posibil, nu știu, să vă fi dat voi silința mai mult, să atrageți atenția unei anumite energii. Cumva primii pași s-au făcut, dar știți cum e, decât repede și prost, mai bine un pic mai încet și sigur. Acest 7 de monede îmi transmite acest lucru, că lucrurile, într-un fel sau altul, vor intra așa într-o perioadă de ascensiune și dar mai e nevoie de un pic de timp. Mai e nevoie de un pic de timp. Dar voi ați aruncat nada, da? Ca la pescare așa, ați aruncat nada, dar luați-le pas cu pas. Și oricum, nu cred că este decât pentru unii nu este doar vorba de o singură oportunitate, e posibil să fie poate chiar două sau mai multe, de ce nu? Dar voi știți să faceți diferența între ce este bun pentru voi și ce nu. Adică să alegeți cu care opțiune rămâneți. Haideți să vedem și un mesaj important pentru dragii mei din RAC,
care sunteți burlăcei și burlăcițe, un mesaj important pentru voi. O nouă dragoste, ia uitați, o nouă dragoste care vine către voi. Un nou capitol începe, poate chiar cu un nou partener sau în relația curentă. Cum e vorba despre voi că sunteți singurei, e vorba de un nou parteneră care vine și se apropie către voi. E posibil ca alte persoane să intervină într-o relație și să împiedice ca aceasta să se dezvolte. Deci nu o să vină, tocmai de aceea se pare că trebuie să mai aveți un pic de răbdare. E vorba de cineva care, și aici poate mare atenție în caz că nu știți, e posibil să fie angrenată la rândul său într-o altă relație. Da? Pentru că mi-apare o situație de 3 în perioada probabil imediat următoare. Așa că grijă mare. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că a fost o lectură interesantă pentru fiecare dintre părți. Aștept feedback-ul vostru în comentarii, dacă v-a plăcut, dacă vi s-a părut interesant și dacă mai vă doriți, poate să mai facem acest gen de lecturi. Oricum, eu vă mulțumesc tuturor pentru gesturile minunate de like, de comentarii, distribuiri și faptul că vă abonați. Îi invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai vreți să vedeți acest gen de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Cum de asemenea, nu uitați de like-uri, distribuiri și comentarii. Aștept feedback-ul vostru, da? Părerile voastre vis-a-vis de acest gen de lecturi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, vă doresc tot binele din lume, să aveți multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.